Sărbătoarea botezului Domnului nostru Iisus Hristos, praznic împărătesc, care dinpreună cu nașterea Domnului Iisus Hristos și învierea Domnului Hristos constituie cele trei mari, corona aceasta de sărbători de mari sărbători praznice împărătești. Botezul Domnului nostru Iisus Hristos a avut loc în contextul în care Ioan Botezătorul, înainte mergătorul Domnului Hristos, boteza la Iordan pe toți aceia care vreau să-și schimbe viața. În asta constă botezul lui Ioan. Nu era un botez mântuitor, cum este botezul creștin adus de Hristos, ci era un botez pe care cei care îl luau aveau dorința de a-și schimba viața. Ioan Botezătorul știa prin descoperire dumnezeiască că Iisus Hristos va veni la Iordan pentru a fi botezat. Nu știa momentul și nu știa când și nici nu cunoștea pe Hristos. De aceea, în momentul în care Hristos, Mântuitorul lumii, se apropie către Ioan, la Iordan, unde Ioan își făcea misiunea botezând cu apă, din cer se pogoară în chip de porumbel Duhul Sfânt deasupra lui Iisus. Și atunci Ioan Botezătorul își dă seama că acesta este Fiul lui Dumnezeu, Mielul lui Dumnezeu, despre care el spunea înainte că nu este vrednic să deslege cureaua încălțămintelor. Ioan de altfel și zicea, eu vă botez cu apă, dar cel care vine după mine o să vă boteze cu Duh Sfânt și cu foc. Mântuitorul Iisus Hristos, trebuie să spunem de la bun început că nu avea nevoie de botezul lui Ioan, el fiind Dumnezeu adevărat și om adevărat în același timp. Dar a venit, așa cum îi spune lui Ioan, ca să se plinească toate, pentru că Ioan Botezătorul îi spune când îl vede pe Hristos, eu trebuie să fiu botezat de către tine și nu tu să fii botezat de mine. Dar Mântuitorul îi zice, asta vreau să vă spun, îi zice, lasă acum toate acestea ca să se împlinească legea, adică să împlinească Scriptura. Botezul Mântuitorului Iisus Hristos este botezul cu care noi creștini, fiecare creștin, am intrat în lumea aceasta a creștinilor și avem posibilitatea prin botez de a ne se deschide poarta, ușa împărăției cerurilor. Taina botezului este esențială pentru orice creștin și pentru orice om care vrea să se unească, să împărtășească cu Hristos. Nu poți beneficia de celelalte taine dacă mai întâi nu ai avut taina botezului. Nici chiar Sfânta Împărtășanie, Euharistia, nu o poți primi dacă nu ești mai întâi botezat. Botezul Mântuitorului Iisus Hristos este botezul acesta al credinței, este botezul acesta, cum spunea Ioan Botezătorul, cu Duh Sfânt și cu foc. Să mai pune o întrebare, de ce Mântuitorul Hristos a trebuit să boteze azi la Iordan? Un alt motiv este acela că la Iordan, fiind prezentă întreaga Sfântă Treime, Mântuitorul Iisus Hristos vrea să se descopere lumii și să arate că El este cea de-a doua persoană a Preasfintei Treimi. De altfel, Tatăl din cer vorbește. Acesta este Fiul meu cel iubit, în care am binevoit pe acesta să-L ascultați. Iisus Hristos, cea de-a doua persoană a Preasfintei Treimi, este prezent și se botează, iar Duhul Sfânt, cea de-a treia persoană a Preasfintei Treimi, în chip de porumbel, este acela care se pogoară peste Iisus și peste apele și împrejurările Iordanului. Ne-a făcut slujba de aghiazma mare afară și nu în biserică. Care motiv? Pentru că și botezul Mântuitorului Iisus Hristos n-a avut loc într-un spațiu închis. El s-a făcut la Iordan, afară, sfințând apele lumii și sfințând lumea și creatura, toată creația lui Dumnezeu. Este universalitatea botezului în acest sens, în acest fapt. Este fapt clar, vădit, dovedit că Iisus Hristos, prin învățătura care o aduce de schimbare a lumii și a schimbat lumea din temelii, în învățătura Lui cuprinde întreg pământul. De aceea și noi astăzi am ieșit afară, nu în biserică, și am făcut aghiazma mare, arătând că, într-adevăr, astăzi s-au sfințit apele, astăzi s-a sfințit natura, astăzi se sfințește întregul univers și întreaga creatură a lui Dumnezeu.